No, salut lume și bine! no. Salut lume și bine m-am găsit la primul episod de Clash of Clans de pe acest canal. Primul episod în care vreau ca să vă arăt baza mea. O bază destul de fraieră ca mine. Glumesc, e destul de bună, adică salut Gabi, salut, hai să-l salutăm pe Gabi. Salut Găbiță, Gabi. Da, o bază destul de bună. Având în vedere că sunt TH9, nu mi l-am upgradat de mult. Gen, pana mea, nu știu. Am X-Bow de level 3 amândouă și am Wizard Tower de level 7. Îmi strâng acum bani pentru încă unul de level 7 și am baracă de level 9. Bine, pană level 9 și 10. Da, am două bara Dark Pala. Nu știu de ce mă bâlbâi să-mi fac piciorul. Am două barăși de level una de level 6 și una de level 2. Și armata nu e cine știe ce, adică vedeți și voi, am barcii de level 6, giganții de level 6 și pana mea în rest nimica bun. Dragonii de level 4 ce mai bun și golem de 2. Pentru că m-am axat mai mult pe prostiile astea, vedeți, am niciun de ăsta. Bine, oricum sunt terminat, nu contează. Nu contează, no hate. Și ce să mai am făcut și 9 wall-uri de 9 pentru că da, de ce nu îmi permit, că doar îți dai seama, eu am Town Hall 100. Sunt în România Co, clan de level 9, doar ce am atins level 9. Și da, asta e super șmecher, sunt pe level, da, mulțumesc gramatică că m-ai învățat tot ce știu. Sunt pe poziția numărul 5 în clan și vedeți și voi restul membrilor. O să dau așa încet să se vadă fiecare, îl avem până și pe X-Lader, care e real, măi, cum vă puteți imagina că nu e real, salut. Ok. Hai să vă arăt atacurile de la War, pentru că am avut, asta e War logo, e pana mea, ok, și pros și da, nu contează. Mie îmi place clanul ăsta, adică e super mega șmecher clanul, îl iubesc, nu pot să zic mai mult decât că îl iubesc. Și cam așa arăta defensiva noastră. 105 stele au reușit să iei, iar noi 113, baby, nu. Și am atacat prima oară numărul 5, care a fost 70%, pentru mine e un fail. Bine, nu e fail, sunt 2 stele, dar mă înțelegeți voi. Și am atacat parcă din partea asta, sau nu mai știu, hai să vedem. Oricum, cert e că am atacat foarte prost, vedeți acolo, am reușit să scot un Art Defense și aici am dat doar cu un Lightning Spell și un cu tremur, pentru că eu mi-am făcut Freezing Spell pentru că sunt prost. Da, asta nu contează. Și am dat aici, am dat cu dragonii, o distrus Town Hall-ul și o luat 50%, asta o contat și acum am dat doar pentru procent, să crească procentul și nu e nimic mai interesant, am luat 70% și nimic, am zis că mă omor. Pe urmă am zis, bă, să schimb tactica, să nu atac cu dragon, să atac cu golem și ceva. Și altceva ce poate să fie decât Wizards și 2 Valkyrie care i-am pus la vrăjeală. Asta a mers foarte frumos, adică e frumos atac, uitați acolo, am pus 2 golem și unul mai în spate și a distrus, au evaporat tot, apoi am pus Wizards-ii, uitați acolo cum atacă. Wizards-ii, frate, distrug absolut orice când sunt mulți în grup, oricât de mult HP ar avea. N-au ei mult HP, dar au o putere maximă. Ok, maximă. Vedeți acolo, distruge absolut tot golemul ăla. Primit din clan de la Chris. Mersi, bro, mersi. Și acum uitați acolo, totul a decurs frumos. A distrus tot și golemii au reușit să distrugă Town Hall-ul. Golemii, da. Uitați acolo, boom. Dau puțin damage golemii, dar sunt foarte buni la tankat. Sunt cei mai buni, nu foarte buni, sunt cei mai buni după
du-te notificare de aici. Ok, am luat 3 stele, tot frumos, bla bla bla, să vedem, cere cineva trupe, da, băiatul ăsta, hai să-i dăm dragon și ăsta, dragon de level 5, uitați-l cum se duce, papa băiatule, ai fost un dragon bun, ești prost, da. Ești prost, dudă. Și mi-am făcut king-ul de level 8 și ăsta o să mi se facă curând. Acum vreau să-mi fac, ăsta v-am mai zis, trebuie să-mi fac și Tesla, pentru că sunt praf level 4 și level 5 și restul level 4 bănuiesc, nu știu. No, chestia e că m-am axat mai mult pe celelalte chestii, mai fi Xbox și... Frate, trebuie să opresc notificările. Da, avem și grup de Facebook. Da, vă așteptăm în clan dacă mi se pare cel mai șmecher clan în care am fost până acum și credeți-mă că am fost în multe clanuri. Deși n-am dat multe oruri pentru că vedeți aici am 145 de stele luate. De obicei nu prea îmi place să dau oruri așa, să fiu un oruri, dar pana mea e destul de ok. Mai ales în grupul ăsta, suntem ca o familie. Nu știu, mie îmi place. Și ce să vă mai zic eu, ăsta a fost primul episod. Bă, fix acum îmi vine. Fix acum, bă, deci până acum eram sănătos, acum îmi vin toate tusele și toate prostiile astea. Ce să vă mai zic eu, bă, ăsta a fost primul episod și dacă e ne auzim data viitoare cu unul nou. Dacă nu mă sinuci până data viitoare. Acum v-am mai zis, avem și orul ăsta. Am o bază, dar nu e baza așa mai de sneaky, știți, o să o schimb în ultimele 50 minute. O să schimb, am tot așa o bază șmecheră și ăsta e adversarul meu. Da, ăsta este adversarul meu. O să mă rupă, bănuiesc, da, nu știu, o să atac cu Golem și Wizard, pentru că merge prea bine tactica aia și o să văd eu ce o să mai fac. Păi lume, cam atât au fost și cu episodul ăsta. Mersi că v-ați uitat, nu uitați să apăsați butonul de subscribe dacă vreți să vă abonați, pentru că subscribe înseamnă abonat, pana mea, nici nu știu ce să zic. Și noi o să ne revedem data viitoare. Mulțumesc pentru vizualizare, nu uitați să intrați în cel mai șmecher clan. Pa, pa!